Distrugerea lumii prin minciună organizată. Să ne imaginăm un om în vârstă care a trăit un război pentru a-și apăra țara, a văzut morți, a simțit foamea, dar a supraviețuit. Peste 30 de ani, nepotul lui îi spune că nimic din toate astea nu s-a întâmplat, că războiul e doar o părere, o invenție a bunicului. Cum ar fi posibil așa ceva? Răspunsul nu e prostia, nu e uitarea, e ceva mult mai sistematic. Distrugerea organizată a realității. Există un tip de atac asupra societății care nu lasă urme de gloanțe, nu bombardează orașe, nu ucide direct. Și totuși, distruge ceva esențial, realitatea însăși. Hannah Arendt spune că este vorba de minciuna organizată și distrugerea factualității lumii. Minciuna organizată presupune acțiuni coordonate de dezinformare, de distrugere a adevărului factual și înlocuirea lui în timp cu o ideologie. Realitatea poate deveni o pastă maleabilă în care conștiințe gânditoare se transformă într-o masă de indivizi atomizați. Scopul minciunii organizate este acela de a submina caracterul factual al lumii. Ea urmărește defactualizarea, adică lumea comună a oamenilor, cu adevăr și fals, să nu mai fie o chestiune care are la bază fapte, ci să fie o chestiune de opinii.